Sunt atât de fragede încât practic se topesc în gură, iar crema este un adevărat deliciu. Dragilor, azi am pentru voi o rețetă de fursecuri inspirată din bucătăria argentiniană. Este vorba de aceste alfajores, așa se numesc, care sunt nemaipomenit de gustoase. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru început avem nevoie de 100 de grame de unt la temperatura camerei, pe care îl vom mixa timp de 5 minute până când va deveni foarte cremos, exact așa cum vedeți pe imagine. Apoi peste unt vom cerne 70 de grame de zahăr pudră, pe care îl vom încorpora cu ajutorul mixerului. Prima dată amestecăm fără să pornim mixerul pentru a-l încorpora puțin, după care la viteză mică vom mixa până când acesta este încorporat în totalitate, iar untul a devenit din nou cremos. Apoi adăugăm și 2 gălbenușuri de ou și continuăm să mixăm. Punem și o linguriță de esență de vanilie, o încorporăm, după care crema noastră este gata. La final dăm mixerul deoparte, adăugăm coaja rasă de la jumătate de portocală sau jumătate de lămâie, ceea ce vă place sau ceea ce aveți la îndemână, o încorporăm și pe aceasta, iar separat într-un alt bol vom cerne 120 de grame de amidon de porumb cu 130 de grame de făină. Făina trebuie să fie din aceea de 3 zerouri. Punem și o linguriță de praf de copt sau 5 grame și de asemenea jumătate de linguriță de bicarbonat de sodiu. Amestecăm totul foarte bine, după care aceste ingrediente uscate vom începe să le adăugăm treptat peste compoziția cu unt. La început amestecăm cu o spatulă pentru a încorpora făina, dar când aluatul va începe să se îngroașe, dăm spatula la o parte și direct cu mâna începem să frământăm pentru a termina de încorporat toate ingredientele uscate. Odată obținut aluatul, el trebuie să fie ușor moale, însă nu foarte lipicios. Îl formăm într-o bilă, după care îl așezăm pe folie alimentară, îl aplatizăm ușor, îl acoperim foarte bine și îl punem la frigider pentru 30 de minute. După ce l-am scos de la frigider, presărăm puțină făină pe blatul de lucru pentru a putea să întindem aluatul. De asemenea, presărăm puțin și pe deasupra lui și pe sucitor, pentru a evita ca acesta să se lipească de aluat. Îl vom întinde într-o foaie cu grosimea de aproximativ 5 mm. Nu contează foarte mult forma în care întindem aluatul, ci doar să aibă această grosime pe toată suprafața. Iar apoi începem să scoatem fursecurile cu ajutorul unui tăietor din acesta de fursecuri. Dacă nu îl aveți la îndemână, puteți să folosiți și un păhăruț din acela mai mic. Așezăm fursecurile în tava tapetată cu hârtie de copt. Dacă nu vă descurcați la început să le scoateți pe toate din formă, puteți să tăiați aluatul tot deodată, înlăturați surplusul de aluat și cu ajutorul vârfului unui cuțit luați fiecare fursec în parte și îl așezați în tavă. Odată ce am umplut tava, le introducem la cuptorul preîncălzit la 170 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos pentru aproximativ 12-14 minute. Nu mai mult, pentru că nu vrem ca fursecurile să se rumenească. Ele trebuie să rămână așa, cu culoarea aceasta albă. În acest fel vor rămâne foarte fragede. Din ingredientele pe care vi le-am dat, eu am obținut aceste fursecuri. Voi, dacă doriți să faceți cantitate mai mare, doar este necesar să dublați cantitatea ingredientelor. Eu în total am obținut 20 de fursecuri. Iar cât timp acestea se răcesc, ne ocupăm de cremă. Am aici 200 de grame de cremă de lapte sau dulce de lapte, cum se mai cunoaște. Pe acesta îl găsiți în supermarket, să-l cumpărați la borcan. Și mai avem nevoie de 70 de grame de ciocolată neagră, pe care o vom topi la cuptorul cu microunde în reprize de câte 30 de secunde pentru a evita ca aceasta să se ardă. Sau, dacă doriți, puteți să o topiți și pe baie de aburi. După ce am topit ciocolata, ne asigurăm că nu este fierbinte, o adăugăm peste crema de lapte și amestecăm foarte bine până când vom obține o compoziție omogenă. Și aceasta este crema cu care vom umple fursecurile. La final, dacă nu vă descurcați cu spatula, puteți să amestecați și cu untel. Transferăm într-un poș crema obținută, puteți să-i puneți și un dui din acesta fără zimți, să fie drept, și începem să umplem fursecurile. Pe unul din căpăcele adăugăm destulă cremă, așezăm celălalt căpăcel, apăsăm în așa fel încât crema să iasă pe margini, după care îl trecem prin nucă de cocos măcinată sau fulgi de cocos
pentru că așa se va lipi de cremă și va avea un aspect foarte frumos. Aceasta este prima variantă și haideți să vă arăt și cea de-a doua variantă, care mie personal îmi place mai mult și practic este din rețeta originală. După ce am adăugat crema, pe margine ungem fursecurile cu încă puțină cremă, într-un strat foarte subțire, după care le trecem prin nuca de cocos. Așa vor fi îmbrăcate mult mai mult în nucă de cocos și vor avea un aspect și mai plăcut. Exact așa cum puteți să vedeți și pe imagine. Voi alegeți acum varianta care vă place mai mult. Fursecurile sunt un adevărat deliciu și haideți să vă arăt cât sunt de fragede. Practic doar puțin am apăsat pe ele și s-au desfăcut. Cum vă spuneam și la început, practic se topesc în gură. Încercați-le și voi pentru că cu siguranță vă vor încânta și sunt ideale pentru orice tip de ocazie. Vă aștept să-mi spuneți și în comentarii cum vi s-a părut, iar dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare. Numai bine tuturor!